dedic această melodie pentru Mita și Florin Mituș de la Strehaia. În martie 2018 am avut din nou percheziție, tot pentru evaziune fiscală, dar am aflat și-am fugit pe loc din țară. Când ne-am întors din Italia, am fost oprins la vamă în România din cauza noului dosar. Acum suntem în control judiciar. Forul meu a declarat din nou la gardă, că tata a dat la procuror Șpartă, că măgesc cu milion de euro să rămân în libertate eu și fratele meu. Mi-am luat seria 7 în ultimul motel și-a trimis la procuror posecul. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea răbdare, că mi s-au dat putea să și e posibil. Tatăl meu săracul era arestat, că rudele noastre ne-au sifonat și ne-au numărat și m-a arestat din nou cu fratele meu. 24 de ore nu ne-am îndurat, dar am pus din nou în a ne libera. Sub arest la domiciliu am fost lăsați, dar și acasă zi de zi n-am sifonat. Un soldat nostru a vorbit cu polițiștii, le-a spus că părăsim perimetrul curții. Era nemulțumit că n-am luat pedeapsă și nu înțelegea de ce suntem acasă. N-am făcut